Sănătate, dragi prieteni, și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi aș vrea să-i fac unboxing la o dronă DJI Mini 2, pachetul Fly More Combo. Deci cam asta e pachetul. Așa, aș vrea să îl desigilăm împreună, să vedem un pic despre ce îi. Se vede din imagini că are o gentuță, are drona care acum filmează 4K, are controllerul, 3 baterii, hub de încărcare și 3 seturi de elici. Hai să vedem ce și cum se află în el. Așa. Sunt destul de entuziasmat ca să îl desfac, pentru că știu că există două variante. Varianta americană care merge până la 10 km și varianta europeană care merge până la 6 km. Hai să vedem. Deci, gentuța aceasta, înăuntru nu se mai află nimic, cutia goală. Și hai să vedem gentuța. Deci cam tot ce se află într-un pachet Fly More Combo, DJI Fly More Combo, îi în gentuța aceasta. Nu există accesorii altele decât aici. Așa. Văd că are o curea de pus pe umăr. O deschidem și pe aceasta. Ce pot să zic, are în jur de 1 metru, deci are să stea foarte bine. Văd că are un mâner aici, ca să o poți duce, dacă iei cureaua, să o poți duce și pe ea de sine stătătoare. Deschidem aici, văd că e decât un buzunar. Deschidem partea aceasta, are două fermoare pe o parte și pe alta și undeva cam așa. Deci se află controllerul, drona, aici încă o cutie și un gel silicat. Deci cam asta e ce se află în cutie. Așa. Mai are aici un buzunărel în care să-ți mai bagi ceva. Are în partea asta tot așa un buzunărel în care aici e o șurubelniță ca să te ajute la schimbat elicile. Aici sunt controlerele alea două, stânga-dreapta. Și aici 3 seturi de elici. O să le bag înapoi astea, că nu acum nu ne trebuiesc. Așa. Ce vreau să spun? E un material foarte bun. Deci geanta. Hai să o luăm așa cu începutul. Geanta
Se pare un material foarte bun, are aici scai ca să poți compartimenta mai bine, să bagi aici un lucru sau altul. Aici drona, după care controller și hub-ul acela. Aici un nou buzunar aici și cam asta e. Ce vreau să spun, are pe o parte, dacă puteți să observați dumneavoastră, ceva așa ca niște piramide, niște prisme. Deci aici buzunarele, fermoarele toate sunt cu logo DJI. Așa, și aici scrie pe fermoară peste tot DJI. Dar în partea asta, deci de jur împrejur are un fel de plastic, dar aici e ceva material de altă culoare, un gri frumos. Așa, hai să vedem aici. Bănuiesc că aici sunt instrucțiuni, din câte am văzut nu ne interesează neapărat. Hai să deschidem aici. Deci, varianta aceasta spuneam că e variantă europeană. Vine cu un încărcător DJI, nu știu dacă se vede foarte bine, încărcător USB, dar pe variantă europeană. Din câte știu, nu e un încărcător extraordinar de repede, dar își va face bine treaba. Deci, cam asta e încărcătorul. Aici toate conexiunile, USB-C la USB-C, USB-C la micro USB. Mai vine aici cu un USB A și USB-C. Bănuiesc că îi cel care încarcă sau face transfer de date. Aici nu mai există nimica. Aici o să desigilăm împreună hub-ul acela. Văd că are aici o chestie foarte faină. Hub-ul acela sau stația de încărcat. Dacă vedeți, are două baterii și urmează a treia care bănuiesc că în dronă. Aici are USB out, USB-C pornire, pentru că poate să alimenteze și să încarce și un telefon. Poate fi folosit ca o stație de încărcare și a telefonelor, ca un powerbank. Așa, deci stație de încărcare, alimentator, USB-urile. Hai să vedem controllerul. Controllerul, din nou, aici are ceva legături. Ca să o tai, dar ea se poate desface. Așa. Acesta e unitatea de comandă. Ce pot să zic? Se simte foarte, foarte bine. Deci se simte extraordinar de bine în mână. Aici am înțeles că antenele, chestiile astea sunt antene, se bagă telefonul aici și el vine presetat cu încărcător Lightning pentru iPhone. Se conectează la iPhone și îți vei pune telefonul. Aici are ceva cauciucuri foarte bune ca să preiai, să nu strice ceva la telefoane. Aici îl prinde antenele și tu o să vezi foarte bine aici. Așa, și acum drona propriu-zisă. Ce aș vrea să spun mai întâi, că varianta simplă nu are chestia asta foarte faină.
Deci aici e o chestie care va prinde elicile și le va ține bine ca să nu margă în toate direcțiile, dar în varianta simplă nu o are. Are doar varianta Flymore Combo. Deci asta e o chestie în plus. Să zic așa, care nu vine decât în pachetul Flymore Combo. E o dronă foarte mică. Dronă foarte mică. Hai să vedem. Așa, protecția de gimbal. Protecția nu de gimbal, de plasticul care protejează gimbalul. Așa. Din ce am văzut, se apasă prima dată aici și pe urmă iasă. Deci asta e protecția propusă de gimbal. Eu și țiplele astea două care protejează gimbalul. Uitați că e 4K, dacă se poate surprinde. Așa. Astea nu mai sunt sigilate. Mini 2. Ce ar mai fi prins? Aici la elicile acestea. Să văd dacă, ca să le dau jos, să trag celofanelul ăsta. Hai că am reușit. Până la urmă nu e mare șmecherie. Și mai avem sigilul sau protecția de la a doua baterie. Așa. Spuneam că sunt aici două baterii, a treia baterie se află aici. Așa, capacul se pune înapoi, pe partea asta are un USB-C, un slot de USB-C care va permite încărcarea direct fără să dai bateria jos. Poți să o încarci direct aici sau poți să dai bateria jos și ea se va putea încărca. Dar se poate și să conectezi drona direct aici și va încărca bateria. Aici un card de micro SD. Are senzor în partea asta ca să coboare în siguranță și hai să vedem, ea să dă într-o parte și în alta. Picioarele acestea prin răsucire și uite cam așa arată drona, ca un paianjen. Acum ce aș vrea să spun, ea trebuie activată în setul normal. În setul normal, hai să vedem ce ar fi în plus față de setul normal. Deci, setul normal, simplu, nu vine cu gentuța aceasta. Drona o avem în setul simplu și controllerul, dar acum să vedem ce ar fi în plus la un Flymore Combo. Deci, în plus, am avea încărcător. În setul normal nu vine încărcător. Deci acum e simplu, nu neapărat trebuie să, pentru că avem încărcătoare noi de la telefoane, de la tablete, de la o grămadă de treburi. Dar parcă tot, dacă dai un ban pe o dronă, să aibă încărcătorul ei original. Uite că în pachetul Flymore Combo vine cu încărcător original. Încărcător de 220, încărcătorul acesta. Deci în pachetul simplu nu vine. Așa, vine cu stația aceasta de încărcare care se conectează
prin USB, se pornește și ea va încărca, deci are 4 LED-uri, se va încărca pe rând. După care, ca și număr de elici de rezervă, în pachetul simplu vine doar una, aici vin 3. Flymore Combo mai vine și cu legătura aceasta frumoasă, care îți va face ca elicile să nu se dea într-o parte sau în alta. Deci cam acesta e ce se află într-un pachet Flymore Combo la noua dronă DJI Mini 2. Și așteptăm să facem zboruri. O să pun pe canalul meu, o să pun doar înregistrări cu drone, peisaje, tot felul lucruri plăcute. Vă încurajez să vă abonați la canal și să vedem acolo ce se mai întâmplă, sugestii. Și am vrut să fac o desigilare la care să participați și voi, un unboxing. Până data viitoare, eu cred că ieșiți mai câștigați dacă cumpărați un pachet Flymore Combo decât o versiune simplă. Am ambele versiuni, versiune simplă și versiune Flymore Combo, sunt cu mult mai mult față de 500 de lei sau cât e prețul simplu și cât e prețul Flymore Combo. E doar diferența de 500 de lei, în schimb. De 500 de lei ai o chestie din asta care singură e în jur de vreo 100 de lei. Ai încă două baterii în sus, o baterie e vreo 250 de lei, deci 500 sunt numai baterii. Diferența ar fi numai în baterii. Plus că mai ai chestia asta de încărcat, ai încărcător, ai mai multe elici și ai strapul acesta, plus că o gentuță din asta, originală, e undeva 200 de lei, în care să ți le pui toate. Deci, aș vrea să vă spun că mult mai bine iasă cu Flymore Combo. Cam atâta, până data viitoare, sănătate și numai bine și zboruri line. Nu mă sponsorizează nimeni să fac acest unboxing, l-am făcut de plăcere, din toate lucrurile. Nu uitați ca să dați un subscribe, un like dacă v-a plăcut și am să încerc și din comentariile voastre să aduc cât mai bune filmări cu zone din țară, pentru că avem o țară foarte frumoasă, și din Europa pe unde îmblu. Sănătate și numai bine!